Ei, uita ce zăpăcit de cât eram. Uita ce ce aleagă tot parcul, iau-ți. Ați mai văzut așa ceva? Cățel ca asta zăpăcit? Ați mai văzut așa ceva? Cățel zăpăcit ca meu? Blackie! Blackie! Hai, mergem la traseu. Să mai stai la parc. Zi! Zi, banditule! Ai, ce frumos ninge. E o frumusețe să stai afară acum. Hai, Blechi, facem traseul sau mai stai la parc? Ce faci? Zi, zăpăcitule. Cum se arăca iepurele? Ce e acolo? Ai văzut gagica? Vine gagica să te joci cu el? Banditul meu. Asta e bandit. Asta e mare bandit. Blackie banditul. Așa l-am poreclit. Blackie banditul. Că e bandit. Șmecher. Așa? Ia uite ce leargă. Uite ce leargă zăpăcitul. Blackie meu. Zăpăcitul meu. Așa e că e zăpăcit. Blackie. Dragii mei, abonați, uitați-vă ce frumos ninge la Brașov. Ce frumos ninge. Cam povești. A, uitați. Așa, da, iarna. Și-a intrat în drepturi de pline. O să fac un video, să vedeți și alte imagini. Facem traseul de seară. Și o să vedeți și alte imagini numai aici la mine în parc. Uitați ce frumos ninge. E o frumusețe. Ce faci? Stai jos? Ai obosit? Ai obosit? Da? Ai obosit, Blackie? Zi, banditule! Zi, banditul meu! Păi stai ce faci, na? Păi stai să e sănătos cățelul ăsta. Zi, tu e sănătos sau nu? Zi, mă, banditule! Hai, ce facem? Mergem la traseu sau mai stai eu la parc? Zi! L-am legat la unulese că mă iese afară din parc și culesa îl prime repede. De așa, fără, fuge zăpăcitul. Nu fuge el departe, dar se întoarce la mine, cum fără mine nu pleacă nicăieri. Asta e un cățel foarte deștept și ascultător. Așa e, Blackie? Ești ascultător? Zi la abonați aici. Zic că ești ascultător și ești un cățel bun. Da? Ești alintat de toată lumea. Ești cunoscut în tot cartierul. A? Ia zi. Zi, băditule. Hai, mergem la traseu? Haide. Știe traseul deja, singur, fără să-l mă țin un leț. Știe traseul singur. Așa e că știi singur traseul. Ce tu uiți? Ce tu uiți că nu e... Nu-i măta, nici tactul. Foarte frumos ninge.
l-am legat pe lesul, l-am băgat un lesă pe blechii meu, ca pe aici trece mașini și fuge în drum. Am prins un lesă pe banditul meu. Și hai că ești bandit, dragii mei. Acum am îi fac turul de seară. Blechii meu. Și apoi mergem spre casă. Ce caut la gunoi acolo? A venit iarna, fraților, la Brașov. Este tare frumos. Suntem în un alt părculeț. Ai uitat ce frumos îngep. Hai, cam povești. Super frumos. Aici avem și cap de linie de autobuze. Asta e linia 36, care face Independenței, 13 decembrie și Livada Poștei. Aici s-a construit un pod, înainte nu era, pentru că se stătea aici la barieră la tren. Acum, de ce ceva timp, a făcut acest pod și este mai bine, mai practicabil. Nu mai este mașinile la barieră. Trece frumos pe deasupra. Avem și trenul în față. Cam așa arată zona mea pe aici, prin împrejurimi. Ia uitați, ce frumos, ce frumos linge. O frumusețe, domne. Banditule, tu ce mai faci? Salută și fanii, bă. Salută și fanii. Da, salută fanii. Te doare la bască pe tine, așa-i? O frumusețe. Pleacă și autobuzul din stație. Se face cursa. Aici avem cale ferată. Trece trenul. Uite, prieteni. Uite, prieteni. Uite, prietenii tăi. Nu? Sunt prieteni cu tine sau nu? Ia zi. Zi, banditule. Aici ce frumos. Ce frumos ninge. O frumusețe.
a banditului. Scârție zăpada sub picioare. Aici trece trenul. A trecut mai înainte un tren, dar vorbeam cu sora mea și am ieșit după filmare. Este o frumusețe, te plin seara și ninge așa frumos. Haideți la Brașov. Vom vii la Brașov. Totul e alb frumos. În poiană, cred că e și mai multă zăpadă. Am fost acum o săptămână, parcă. Am făcut acel drum poiană Râșnov. Zii, banditule, ce mai faci? Hai, Blichi, hai, ce faci? Cam asta e traseul nostru, zi de zi. Pe aici îl plimb. Ce ai găsit acolo? Ce ai găsit acolo, banditule? S-a întinit Blichi cu doi câini de mai mari. Mami era ăla cu câinii. Era mult de beat. A căzut cu tot cu câinii. S-a adus grămadă, frate, așa ceva n-am văzut. Cum poți plimbi tu câinele dacă ești beat? Mi-a tras în zăpadă. Sunt în alt părculeț aici, cel din față cu 10 etaje, acolo stau eu. Facem turul de cartier, de banditul ăsta de Blechi. Și apoi mergem acasă. Frumos e brazii plin de zăpadă. Asta mică aici. O frumusețe. Așa, Blichi? Ah.
Hai, banditule, să vedem. Pe unde mai mergem? Aici ajung iar într-un alt părculeț. Când este vară, primăvară și cald, stau cu el pe bancă. Aici am ajuns la pasărela care trece trenul și trecem și noi pe dedesubt. Hai că copiii fac om de zăpadă. Fac om de zăpadă. Aici este un foișor. Stai vara cu bere rece. Nu, facă-ți-a pe zăpadă mare, uite. Uite, uitați la el. Uitați-vă, el, că pe aia mai merge, uite. Uite la el, și-a pus, s-a băgat o zăpadă mare. Și poate să mai meargă acum. Stai, bă, stai. M-am cruțat pe blechii că nu mai putea să mă meargă. S-a lipit zăpada pe el, că e blănos. Și abia mai mergea. Am curățat pe bandit. Hai, pe unde mergem? Mergem înainte pe aici? Hai! Hai să mergem pe aici. Și ajungem la profi. Ajungem la profi. Sus este sala de sport. Și jos este magazin profi. Și am ajuns iară la mine la bloc. Ies din scară, mă duc în magazin. Aici avem la bănci. Și intrare la profi. Hai să vedem ce face. Deci intrare la sala de sport.
Aici avem alt parculeț. Acolo avem o cafeterie, un bar, o farmacie, catena. Aici avem iar altă alimentară. Eu dacă ies din bloc, dau în farmacie sau dau în alimentară sau la cafeterie sau la bar sau la profi, care profi este în spatele nostru. Atrage cățelul ăsta, nu știu ce are. Mă, miroase într-una, miroase cu botul ăla. Botic? Ești botic? Ești botic zăpăcitul. Poate mă dai jos și mă trag jos, că m-a căzut ăla. Așa. Acum facem tura de bloc. Aici a fost o centrală termică pe timpuri. Acum nu mai mică bate vântul. Dragii mei abonați, am ajuns din nou de unde am plecat, adică la mine acasă. La mine acasă în părculeț. Tu, banditule, nu mai zici nimic? Salută și tu, fanii. Zi bună seara. Zi bună seara. Bună seara la parc. Stai, nu mai trage. Nu mai trage, ți-am zis. I-am dat drumul în parc, chiar. Să-ți mai zbur de un pic, ca apoi îl duc acasă. Îl duc acasă pe banditul meu. Dragii mei bănații, ce să vă spun? O seară frumoasă. Toate cele bune, sănătate. Și să ne vedem cu bine la un nou video. Eu vă mai las un pic să vă bucurați de brechii. Zăpăcitul ăsta meu. E frig, e rece și bate și pic vântul. Și ninge așa frumos. Ce e, banditule? Ce ai văzut acolo? S-a văzut prietenul? A? Vine prietenul? Da? Vezi, dacă mai fugi din parc, vezi ce-ți fac eu ție. Vă tai la cur. Îți dau. Nu te uita, acum ei. Dacă fugi la cur, îți dă bătaie. Uitați-vă ce face zăpăcitul meu. Ați văzut așa cățel zăpăcit ca asta? Așa. Joacă-te în zăpadă. Uite. Uite ce face. Uite-l ce face zăpăcitul.
Lechi zăpăcitul. Așa-i? Te simți că așa ești, da? Te simți că așa ești. Banditule. Uita ce frumos se joacă în zăpadă. Singură, așa. Ieri a avut un cățel, s-a jucat în parc. O să încarc și acel video. Ce te uiți, zburuitule, acum scutură-te. Și iar te bagi în zăpadă, și iar te scuturi, și iar te faci ca porcul. Hă? Hai, zăpadă-i curat. Hai, te mai joci sau ce faci? Hai, la joacă la parc. Așa. Așa, păi. Așa, să obosești. Uitați-vă ce leargă tot parcul. Blechi zăpăcitul ăsta. Hai, hai, hai la joacă, la joacă. Hai, la joacă, cu pare mergem acasă. Păi da. Hai, mai joacă-te, mai joacă-te pe... O joacă-te un pic botic, uite ce, ce botic ai. Păi nu-ți agheța nasul. Ha? Botic. Nu-ți agheța nasul. Am băgat botul în zăpadă. Băi, lumea lui, când scoți afară la zăpadă, păi, e... N-ai ce să faci cu el. Lasă să-i joace în zăpadă. Abia așteaptă să iasă afară. Uite așa cum visculește zăpada, că bate un pic vântul și o ia de pe căsuțelul ăsta de... Păi, mi-a intrat în ochi. Hai, Blechi! Hai, mai bagă-te o tură. Hai, bagă-te zăpadă. Mai fă o tură de parc și apoi mergem acasă, nu? Ce zici tu? Ce te mai uiți acolo, chiosă? Ce am mai văzut acolo? Asta aici se uită, nu știu, tot vede, vede garici, vede una alta. Ochiosul ăsta. E la chios. Nu știu. Sare ca iepurele. Da, dragii mei, aici închei și eu acest video, că mi-a înghețat și mâna pe telefon, că e frig, e rece. Îl duc pe Blechi acasă și ne băgăm și noi la căldură, la TV. Și eu vă spun încă o dată seară frumoasă, noapte bună și ne să vedem cu bine la un nou video. Pa, pa! Hai, Blechi, hai! Asta, salută fanii, zi, noapte bună! Blechi, Blechi! Băi! Uite-te la mine! Salută fanii, așa! Zi, noapte bună! Noapte bună! Da, dragii mei, gata, v-am pupat! E frig, mi-a înghețat mâna pe telefon. Și să ne auzim cu bine la un nou video. La revedere și noapte bună! Banditule! Ești bandit! Hai, mergem acasă! Hai! Plechi! Mergem acasă! Hai!